Vă salut! Sunt Ioana și aș vrea să vă spun care au fost simptomele noastre de COVID-19. Totul a început acum 3 săptămâni cu fetița mea care a avut simptome de intercolită, stări de vomă, febră scăzută și dureri de burtică. De obicei, o oră, maxim 2 la noi, cu uleiuri esențiale și enzime, trece peste acest virus de stomac, cum se numesc. De data aceasta am luptat cu ei toată ziua. Pentru următoarele 2 zile s-a simțit bine, a mâncat normal, a fost vesele, s-a jucat. A 4-a zi s-a trezit din nou. Dureri de burtică, stări de vomă, temperatură, dar de data aceasta a început să o doară și o ureche. Următoarea zi, miercuri dimineață, spre dimineață, o mai durea puțin urechea, dar în general era bine. Am mâncat, a fost bine. Spre seară, în timp ce se juca, a venit la mine și mi-a spus: "Mami, mă dor ochii." M-am uitat la ea, m-am speriat, deoarece avea ochii foarte mari și roșii. Mă întreba: "Mami, ce s-a întâmplat? Ai pus ceva din greșeală în ochi?" "Ce nu, mami, dar mă dor așa de tare." I-am luat temperatura imediat, avea 40,7. I-am dat ceva de febră, am urcat o mașină și am condus până la cea mai apropiată clinică, unde a consultat un doctor. S-a uitat în urechiușă și a spus: "Nu are infecție de urechi." I zis: "Ok, dar de ce o doare urechea? Și de unde febra asta așa de mare?" "Haideți să-i facem testul de streptococ." A ieșit negativ. Testul de influență A și B a ieșit negativ. În acest punct ne mai rămâne doar să-i facem de COVID-19, din cauza care temperatura ridicată și nu are infecție de la urechi. Sigur, cum să nu? Trebuie să primim rezultatele între 24 și 48 de ore. Le-am primit după 10 zile. Ea, pentru următoarele 4 zile, a avut temperatura ridicată, care am încercat să o țin sub control doar cu uleiuri esențiale și oțet, și dureri de ureche, ca la un moment dat a început să doară ambele urechi. Între timp, soțul a venit acasă și a zis într-o seară și zicea: "Mă dor toate, cred că am luat ceva, nu mai mă dor tot, trebuie să stau jos că nu mai pot." A doua zi dimineață s-a trezit cu durere de ureche, dar lui ieșea puroi din ureche, el chiar avea infecție. 14 zile de la primul simptom ai fiicei mele, am început să am eu dureri în piept, de plămâni foarte puternice, febră scăzută, nu ridicată, frisoane și dureri în tot corpul. La mine au ținut o zi. Dar durerile de plămâni le-am resimțit pentru câteva zile, dar nu la fel de puternic ca și în prima zi. Am lucrat foarte mult cu suplimente și uleiuri esențiale și am să fac următoarele postări pentru fiecare dintre noi ce am folosit. Vă doresc multă sănătate, Doamne ajută!